Deșteptarea. Hai să visăm puțin, vrei? Da. Împreună cu cei care ne ascultă. O româncă povestește pe Facebook cum a decis să renunțe la viața din București pentru traiul lipsit de pretenții, însă tihnit din Grecia. Femeia spune că s-a mutat împreună cu soțul ei într-un sat de pescari din Grecia. Asta, atenție, după 30 de ani de trăit într-un apartament ultra-central din București. Și cum? Adică s-a mutat la țară în Grecia sau ce? Și-au cumpărat un teren în mijlocul câmpului, la vreo 500 de metri distanță de mare. Da. Da, nu e chiar în mijlocul câmpului, dar da, e bine, da? A forat pentru apă, a investit în energie electrică de la soare. Da. Spune că are mare la 500 de metri și au cumpărat și o barcă de pescuit și acum trăim cu ce ne oferă natura. E mai bine pentru că nu avem nervii facturilor. Suntem un cuplu de intelectuali, el este inginer, eu psiholog și am ales simplitatea vieții de la țară, așa spune românca noastră în postarea de pe Facebook. Că cum n-ai nervii facturilor? Adică ce? Că scoți apa din puț? Adică o să vorbim noi puțin mai târziu în deșteptarea de vară, da, de ce bine, ne facem noi nervi în România din cauza facturilor. Sau... Bine, tot mai că nu știu dacă poți să duci până la capăt lucrarea, adică să fii independent energetic, așa, plus că ai nevoie de gaz să te încălzești și în Grecia, bănuiesc eu, chiar și iarna. Mă rog, în fine. Poate te încălzești tot cu energia electrică de la soare, nu știu ce metodă ar fi găsit acolo. Panouri fotovoltaice, da, posibil, să că poate. Că nu e foarte frig în Grecia să-ți trebuiască... Acum, ca să fiu sincer, eu n-aș pleca tavan din centrul Bucureștiului în mijlocul naturii, adică am avut vreo două experiențe din astea, dar că nu s-au prins de mine. Dar dacă ar fi, uite, mă gândeam așa, dacă aș avea niște bani, aș strânge niște bani, sau poate dă vreun noroc peste mine și iau la loto, mi-aș lua un apartament nu în Grecia, în Spania, știu eu acolo un loc fain, într-o stațiune, într-un oraș, e să fie oraș. Și aș lua un apartament acolo, vreo 150.000 de euro, spre 200, două camere, nu mai mult, că nu suntem mulți. Așa, și aș sta iarna acolo, aha, da, iarna, și vara aș veni aici. Nu, vara e prea cald acolo. Deci iarna ți-a închide caloriferele, ți-a închide gazul. Aș pleca de aici frumos, m-aș duce la, că iau acolo, la sud de Valencia. Am fost eu odată în februarie și erau 18 grade, spre 20. Asta mi-ar plăcea. Dar să știi că te contrazic cu ce ai spus, sau mă rog, nu sunt de acord cu tine. Dacă trăiești mai mult timp în centrul Bucureștiului, crede-mă că după vreo 10 ani de trăit în centrul Bucureștiului, te duci, te tot duci. Uite, exemplu sunt eu, adică am stat vreo 15 ani în centrul Bucureștiului. Ok. Și acum știu unde stau, m-am dus în pădure. La pădure, da. Deci, eu nu înțeleg pe cei care caută zonele centrale din București să locuiască. Există avantaje. Uite, eu sunt convins că există avantaje, dar, nu știu, prea multe dezavantaje. Depinde ce vrei de la viață. Uite, am prieteni care n-au mașină, trăiesc în centrul Bucureștiului, le e foarte bine, se deplasează pe jos unde au treabă, la muncă sau cu metroul sau cu asta autobuzul. E ok când ești turist, nu când locuiești zi de zi, dar mă rog, fiecare face ce vrea. Da, sigur. Tocmai de aceea vreau să implic și pe ascultătorii noștri în discuție la 0728111222 să ne spună dacă ar fi să renunțe azi la ce au aici în țară. Da. În țara în care s-au născut, au învățat, au trăit până acum, unde s-ar duce? Adică în altă țară? Cum? De ce? Nu. Mă iau după exemplu doamnei. A plecat pur și simplu în Grecia, știi? Dar poate unii oameni visează pur și simplu să se mute la... Să schimbe orașul. Sau la câmpul în Muscel sau ce știu eu. Să aibă viața mai liniștită. Nu știu, zic și eu așa. Exact. Poți să pleci dintr-un oraș mare într-un oraș mai mic sau pur și simplu într-o comună, într-un sat. Eu zic că sunt avantaje și dacă vii în centru la București. Mă rog, nu-și mai permite nimeni acum, dar... Na, e de visat așa, băi, un apartament. Fain, sunt blocuri. Fain, în mijlocul Bucureștiului sunt și avantaje. Da, zic eu, dacă visează unii. Evident că nu toți suntem la fel. Eu spun ce am făcut eu și ce n-aș mai face. Da. Adică nu m-aș mai muta înapoi acolo. Hai să facem așa. 0728-3132 0728-111-222. Spuneți-ne care e locul ăla de vis, unde v-ați retrage voi. Adică, mama, aici am locuit destul, m-aș duce să mă odihnesc, să mă relaxez, să-mi schimb viața, unde? Uite, cum... Am văzut un reportaj de curând la una dintre televiziunile noastre, o familie care a locuit toată viața în Londra. Așa? A venit în România, într-un sat din ăsta, uitat de lume, undeva pe ideal, știi? E la modă să pleci de la oraș la engleze, atenție, nu români. Da, dar sunt și un milion de probleme când te muți la țară, nu știu, eu tot la oraș, adică pentru mine locul meu de vis e pe undeva la oraș.
Ești așa cu poluare. Poate mai vorbim peste vreo 10 ani, să vedem. Mai vorbim, bine, eu trăiesc cumva în coasta orașului. Păi aia zic, că nici tu nu trăiești în centru. Deci... Nici eu nu trăiesc în centru, dar am văzut și eu ce probleme sunt la margine acolo, știi? Am lăsat eu Bucureștiul pentru un sat din Finlanda. Fii atent aici, Cătălin, ce zice ascultătorul nostru. Oh, și pentru un salariu din Finlanda, bănuiesc că despre asta trebuie să fie vorba. Un salariu dintr-un sat din Finlanda, ca să fim foarte corecți. Zilele trecute am venit în România, voiam să-mi aduc aminte de ce am plecat. Am fost prin București și mi-am reamintit motivul pentru care am plecat. Mă bucur de alegerea făcută. Ne-am mutat la Movila, la 40 de kilometri de București, într-o curte infinit de verde. Ai un sentiment extraordinar când vezi copaci pe geam și ieși în 5 minute în curte, nu auzi mașini, nu mai vezi poluarea din București. E relaxant, chiar să auzi pepeni, roșii, răsad. Nu? Da. Ce poate fi mai frumos? Stai că zice... Bună dimineața! Bună dimineața! Marius din Mediaș! Salut! Mâine, dacă aș putea, aș pleca în Austria, undeva pe la Bad Gastein sau Aptenau. Fără doar și poate. Mie îmi place numai cum sună Bad Gastein. Da. Frumos, acolo, minunată țară. Oamenii de care ziceam de la Movila pleacă în Franța. În Franța, de la Movila în Franța. Bravo. Perfect. Bravo. Bună dimineața, eu stau vara la țară, lângă Bolintin Vale. Sunt vreo 28 de kilometri de București. Iarna nu pot sta din cauza fumului. Toată lumea face focul și bagă în sobele astea noi de toate, și cărbuni și peturi. Este un aer irespirabil. Uite că la treaba asta nu ne-am fi gândit. Deși știm ce se întâmplă în jurul Bucureștiului, că iau foc senzorii de poluare de pe... Am tot povestit aici când a venit domnul Berceanu despre cum se face focul. M-aș muta în Colmar, dar până acolo... Unde este Colmar ăsta? Dar până acolo, orășeancă născută și crescută în oraș, mi-am luat la începutul anului o casă la 15 km pe un deal. Vezi că toată lumea pleacă de la oraș și caută natura. Și invers, și invers. Cei care... În estul Franței este Colmar. Aha, ok, la Colmar în Franța, ziceți așa. Adică așa cred că este vorba de acea localitate, acel oraș. Ia să ne mai uităm peste mesaje. Bună dimineața, o persoană din Canada mutată recent în România datorită serviciului mi-a spus că România este pe locul 4 în lume ca țară în care se mută străini pensionari cărora pensia le ajunge pentru un trai decent chiar foarte bun. Foarte mulți americani printre cei care vin la noi. Corect, dar întrebarea mea este unde mergeți voi la doctor când stați la țară în România? Cum echilibrezi treaba asta? Că de la o vârstă tot ai nevoie. Au mai apărut... Te duci la privat... Au apărut clinicile acestea private, care sunt cam la același nivel cu cele din vest. Da, multe sunt, da. Și sunt în orașe și orășele deja, adică sunt destul de mult extinse. Okay. Iar la pensiile lor se pot duce la 5 clinici în paralel, adică să ceară 5 păreri. Și asta e adevărat. România e frumoasă din punctul ăsta de vedere, chiar merită. Cineva ne spune că se mută în Italia. Am găsit un orășel pe malul mării, pe coasta vestică. Vom vinde tot ce agonisim până atunci, iar acolo vom locui cu chirie, dacă nu ne ajung bănuții să cumpărăm ceva. Clima este super, acolo este de vis. Am locuit în București timp de aproape 30 de ani. Mi-a plăcut foarte mult, eram tânără. M-am mutat în locul meu de baștină, în Bucovina. Nu m-aș mai întoarce în București cu niciun chip. Ce să visez mai mult când alții ar da o avere ca să se mute aici? Mariana din Câmpul Lung, moldovenesc. După 30 de ani de București, a lăsat orașul, deși spune că i-a plăcut în tinerețe. Acum însă nu s-ar mai muta înapoi. Ok. Am mutat dintr-o comună din Ardeal la Bruxelles. Ha, bună asta. Diferențe mari? Eu știu. La Paris acolo, știu. Dorina din Timișoara ne spune că s-ar muta în Shanghai. Să știți că e aglomerat la metrou. Chiar nasol cu metroul la Shanghai. E lume clar. Bună dimineața, Cristina, sunt din Timișoara. M-aș muta cu ușurință acolo unde copilul meu are nevoie de mine. Da. Și pentru sufletul meu m-aș muta în pădure. Dacă există o parte a naturii pe care o iubesc, aceea este pădurea. Acolo m-aș muta fără nicio problemă. O zi bună să aveți! La fel și ție. Să vezi ce frumos e când îți sar mistreții în fața mașinii, când stai în pădure. Revenim cu mesaje. Malaga! Doamne, ce frumos! Da, și ce frumos și ce bun! Dacă ar fi să ne gândim la alte lucruri, bun, Portimao din Portugal.
Barcelona. Atenție însă Valencia, să nu priviți orașele astea așa cum le priviți prin ochii turistului, că și una este de acolo au probleme, să știți. Da, una este să te duci în city break sau într-o vacanță de o săptămână, două, să zic. Și alta este să stai în fiecare zi în Barcelona. Da, o să vedeți că vă povestim mai târziu că nici la Veneția nu e cea mai mare bucurie să locuiești, pentru că asaltul de turiști trebuie stăpânit la un moment dat. Noi am avut un primar vizionar în Constanța la un moment dat. Mm. Au ajuns ăștia din Viena, din Veneția să-l copieze. Da. Într-un fel, nu? Da, fac carnaval, nu? Și asta și cu ce o să povestim noi cu accesul. Da, da. Dacă aș avea bani, aș lua nevasta și pisica și aș pleca în Sardinia. Asta zici că am trimis eu mesaj, dar nu. Da, e cald vara în Sardinia. Locuiesc de 7 ani în Bavaria, într-un sătuc de înconjurat de pădure. Peste o săptămână vin la București după 3 ani. Mie groază. Hai, vă rog, eu nu mai priviți România așa. O să vedeți ce bine vă simțiți când veniți la București. Serios vorbesc, mai ales dacă veniți așa ca turist, nu e nimic de speriat, că nu luați în plin toate problemele pe care le trăim noi aici. Aia e valabil pentru orice oraș, exact, da. Ce ziceam mai devreme, știi? Dumneavoastră, băieți, eu m-aș muta în Norvegia, numai că investiție prea mare. Da. Numai dacă aș câștiga la loto și m-aș muta acolo și să piscuiesc. E, într-adevăr, banii reprezintă o problemă. Mă uitam la românca de la care am pornit discuția, cea care a vândut apartamentul din București. A mai vândut ce-o mai fi avut ea pe aici. S-a mutat cu soțul în Grecia, la țară, cumpărând un teren. De, de dimineață m-am trezit cu gândul ăsta că e bine să ai bani. Și am zis, bă, ce bine ar fi să câștig, da, am zis așa, ce bine că ar fi să câștig 10 milioane de euro. Și pe aia mă gândeam ce aș face cu ei. Și mi-am făcut vreo 2 planuri și mi-am constatat că nu mi-ajung banii. Și în timp ce mă pregăteam prin bucătărie să vin la muncă, să nu știu ce, am zis, bă, nu-s bun 10 milioane de euro, aș vrea 20, dacă se poate. N-am găsit rețetă pentru 20 de milioane de euro, dar... M-aș mulțumi și cu unul. Eu sunt mai, mai modest. Da, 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 de ce? Hai să visăm mult, adică... Ca să ce? Ca să caz de sus? Bună dimineața, te mănâncă palma stângă sau iei banii? Aoleu, ieri mă mâncă palma dreaptă, deci chiar mă pregătesc să dau ceva. Da. Deșteptarea